Stelele străluceau tot mai mult pe cer. Mirosul ierbii de fâneață amețea mintea, iar cântecele nocturne ale greierilor o cufundau în visuri. Elena și-a închis ochii. Nu mai fusese în sat de mulți ani. Când era o fetiță mică, îi plăcea să doarmă pe fân. Nu se temeau de țânțari sau de șerpi. Bunicul Grigore îi deschisese o lume imensă. Adesea se uitau împreună la cerul nesfârșit. Cerul este oglinda pământului. Când te uiți în lacul nostru, te vezi, dar nu atât de clar. Așa sunt și stelele. Una dintre ele ești tu, iar alta sunt eu, îi spunea el. Și Elena, cu gura deschisă, încerca să se găsească. Bunicule, cred că sunt acolo, arăta fetița cu mâna, cea mai mică. Ei bine, într-o zi vei crește, va crește și steaua ta. O îmbrățișa el. Cum ar putea Elena să întoarcă înapoi acele momente simple de adevăr, când totul era atât de ușor, când fiecare zi aducea noi descoperiri și bucurie? Femeia s-a cutremurat. A ajustat cu grijă plapuma, dar, oricât de mult și-ar fi dorit să se întoarcă, acum perspectiva ei asupra vieții era mult mai largă decât când era copil. Am crescut, a șoptit ea. Am crescut și steaua mea. Cum să o găsesc acum în cerul nesfârșit? Elena s-a gândit că va prinde stelele toată noaptea, încercând să înțeleagă ce se întâmplă în viața ei. Dar nici nu a observat când a adormit. Elena s-a văzut ca o fetiță mică. A alergat pe un deal înalt, fiind sigură că de acolo va putea să-și atingă steaua. Steaua era exact în acel loc. Fetița s-a cățărat fără frică pe înălțime, iar acolo, în centrul ei, strălucea, cu cea mai strălucitoare flacără din lume. Elena s-a apropiat de ea și a întins mâna. Naiba, a sărit femeia, telefonul ei a sunat, a apărut numărul soțului. Salut, vorbea el repede. Când termin treburile? Vii astăzi sau mâine? Alexandru. Probabil, în câteva zile. S-a trezit imediat. Cumpărătorul a promis că vine astăzi seara. Nu voi putea ajunge. Bine, rămâi pe fir. Soțul a închis. Elena voia să mai audă câteva cuvinte, dar știa prea bine cum era soțul ei. Pe fir, a șoptit soția și a suspinat nemulțumită, de parcă ar fi spus măcar odată că este dor de mine. Elena s-a uitat în jur și s-a mirat cum, în seara precedentă, i-a venit ideea să se urce aici. A descoperit o scară veche, a urcat pe fânul centenar. Acoperișul fânarului nu mai era de mult. Se poate spune că resturile de fân erau chiar sub cerul liber. Vecinii nu mai veneau aici, așa că el a rămas așa. Elena a coborât cu greu pe scară. Câteva grinzi vechi, aproape că s-au rupt sub greutatea ei. A fost pe punctul de a cădea. Cândva, ea a locuit aici. Mama și tata au plecat la muncă în orașul mare. Bunicul și bunica s-au ocupat de nepoată. Apoi părinții s-au despărțit, iar tatăl nu s-a mai întors. Bunica a plecat prima. Mama și Elena au rămas cu bunicul. Aici a terminat școala, iar apoi a plecat în căutarea unei vieți mai bune. A terminat un colegiu tehnic, a început să lucreze în domeniu. Bunicul s-a îmbolnăvit brusc, când Elena l-a cunoscut pe Alexandru. Nu a trăit până la nunta ei. Apoi a început viața de familie. Elena a născut un fiu. Acum 3 ani, mama ei s-a întâlnit cu un bărbat pe internet și s-a mutat la el. Au trăit bine, așa că Tatiana Grigorevna i-a lăsat casei Elenei și a spus că nu mai are nevoie de nimic. Elena, vinde-o, și lui Costi îi vor fi bani pentru început. I-a propus mama. El este un băiat capabil, poate chiar va putea pleca în străinătate la muncă. Dar până atunci mai era mult. Constantin era încă doar în anul 3, deși fusese odată în Olanda pentru un stagiu. Familia Elenei nu se deosebea prin bogăție sau realizări. Ea și soțul au luat un credit împreună, dar cu mulți ani în urmă au cumpărat un apartament. Cu al doilea copil nu a mers. Elena s-a chinuit timp de 5 ani, iar apoi s-a liniștit. La 42 de ani, putea spune că este fericită. Deși nu putea minți, cu timpul soțul s-a răcit față de ea. Ea simțea asta. Nu că Alexandru nu îi acorda deloc atenție, dar părea că nu aveau nimic în comun. Fiul crescut, viața de zi cu zi era deja stabilită. În general, ca în orice familie normală, doar că Alexandru nu iubea pescuitul. Uneori stătea cu prietenii, și cam atât. Elena a simțit că este foame. Chiar ieri ar fi trebuit să se întâlnească cu cumpărătorul,
dar acesta nu a putut veni. Nu se aștepta să rămână atât de mult aici. Din acest motiv, Elena a cerut o săptămână de concediu, iar ea însă și dorea în suflet să rămână mai mult în satul natal. Nu mai fusese aici de câțiva ani. După ce mama a plecat, Elena nu a mai venit. Așadar, ce avem aici? Răsfoia ea prin dulapurile vechi de pe bucătărie. Șobolanii au mâncat tot. Dar, spre surprinderea ei, a reușit să descopere un pachet de orez, sare și chiar o mică conservă de carne. Da, termenul de valabilitate a expirat. S-a scărpinat ea în cap. Interesant. Mă voi otrăhi? Totuși, Elena a decis să nu riște. S-a dus la magazinul care era deschis aici. Pe soba de afară a pus un ceainic vechi, a fiert paste, în care a adăugat conservele cumpărate. Ei bine, lemnele acestea vor mai ține câțiva ani. S-a uitat ea în jur. Bunicul și mama găteau adesea afară. În casă era gaz, dar după plecarea mamei, Elena l-a oprit, ca să nu-i se ceară bani pentru ceva ce nu folosea. Iar iarba s-a mișcat, iar Elena a văzut un oaspete. Pisica roșie era foarte încrezătoare, s-a apropiat de ea, s-a așezat lângă ea și a început să o privească intens în ochi. A cui ești? A chemat ea animalul. Îți este foame? A scos conservele vechi și le-a deschis pisicii. Era foarte recunoscătoare. Nu o deranja termenul de valabilitate, iar Elena s-a gândit chiar că conserva ei era, poate, mai gustoasă decât cea din magazin. Oaspetele s-a așezat de parcă ar fi trăit aici de mult. Elena a râs. Doamne, cât de mult îmi lipsește nesimțirea ta. Am mângâiat-o pe roșcat. Bine, stai, dar te avertizez. Casa este de vânzare și eu voi pleca de aici în curând. Dar pisica nu părea deranjată. S-a închistat, s-a întins sub soare. Blana ei strălucea. Elena a spălat vasele, s-a uitat la ceas. Se plictisea. Dar a decis să folosească fiecare minut pentru a se bucura de viața de la țară, iar telefonul să fie la naiba. L-a ascuns în geantă. Așa, Elena, respiră aer curat. Când va mai avea o astfel de ocazie? Femeia a ieșit pe ușă. Acolo înfloreau ierburi de fâneață. Elena a căzut pe pământ și și-a închis ochii. Dar nu este rai. Miau. A auzit lângă ea. A sărit. În fața ei stătea noul ei cunoscut. Ce? Mă urmărești? S-a mirat ea. Ei bine, ești ceva. Înseamnă că acum sunt sub protecție. A luat pisica în brațe și a mângâiat-o. Așa au umblat împreună prin toată grădina, prin legume, au trecut prin casa veche, deși Elenei compania lui Ușatov i-a plăcut foarte mult. Elena l-a sunat pe cumpărător aproape la 5. Nu veniți. Te aștept de o oră. Elena, vin. A aruncat el cu răutate. Scuză-mă, m-am blocat puțin. Te rog, nu pleca. Voi fi undeva în aproximativ o oră. Bine, a suspinat ea. Te voi aștepta. Așa cum a presupus Elena, astăzi nu va putea pleca din sat. A mai muncit puțin, s-a uitat din nou la ceas. Era deja începutul orei 8. Ei bine, hai să luăm cina, i-a propus pisicii. Se pare că el nu va ajunge astăzi. Micuța arătătoare aproape că arăta nouă. Elena se pregătea de somn, când o mașină s-a oprit lângă curte. Femeia nu se mai aștepta la cumpărător. A ieșit. În fața ei stătea o mașină foarte scumpă. Un bărbat se chinuia pe scaunul șoferului. Naiba! A ieșit în sfârșit. Ce zi? Scuză-mă! S-a stricat pe drum. Ei bine, hai să mergem să ne uităm? Nu a apucat să intre oaspetele, că în fața lui a apărut pisica. S-a uitat la străin cu cunoștință de cauză. Oh, văd că nu ești singur, a râs Vadim, deși astăzi nimic nu mă mai surprinde. Ei bine, salut! Pot să vin la tine? S-a așezat și a mângâiat-o pe roșcat. Nu apucaseră să intre în casă, că telefonul bărbatului a sunat. S-a dus într-o parte. Doamne, te vei liniști sau nu? Din cauza ta am fost aproape în accident astăzi. Nu și-a putut stăpâni emoțiile Vadim. Naiba, închideți gura, isterică și proastă. Cu furie a închis. Dumnezeule, dă-mi putere. Și de ce m-am căsătorit cu nebuna asta? Elena și pisica așteptau oaspetele lângă ușă. Au auzit totul, desigur.
Bărbatul s-a mai liniștit de câteva ori, dar apoi s-a apropiat de ei. Vadim, nu vrei să locuiești aici? A întrebat-o surprins Elena. Scuză-mă, dar se vede că nu ai nevoie de nimic. Nu, vreau să aduc aici soția mea, ca să mă lase în sfârșit în pace, a răspuns el cu răutate. Scuză-mă, am nevoie de un loc pentru o mică fabrică. Producția noastră este inofensivă, nu este inflamabilă. În oraș, a cumpăra sau a închiria teren, înseamnă că va trebui să muncesc pentru ea timp de 10 ani. Iar aici nu este foarte departe, doar 40 de kilometri de oraș. Oamenii sunt de acord să călătorească la muncă. Da, poate că cineva din localnici se va potrivi. Casa ta este colțoasă, ceea ce este foarte convenabil pentru afacerea mea. Au inspectat împreună casa. Era deja întuneric. Vadim a umblat cu lanternă prin grădina imensă. Ei bine, în principiu, am înțeles tot. Oaspetele a suspinat. Mă mulțumește tot. Când putem să facem actele? Chiar și mâine, a zâmbit Elena. Am luat concediu o săptămână. Atunci acum mă voi duce, ca să pregătesc tot ce am nevoie pentru poimâine, se gândea Vadim. Acum este aproape 10. Vei rămâne aici? Da, Elena nu voia să plece noaptea în oraș cu un străin. Voi rămâne cu pisica. Apropo, bărbatul s-a alertat. Auzi? Se pare că el strigă. Elena și-a ținut respirația. Și ea a auzit țipătul pisicii. S-a îndreptat în acea direcție, iar Vadim a urmat-o. Este pe undeva aici. Nu putea să vadă animalul în întuneric. Oh, Doamne! A ridicat ochii. Pe acoperiș, mai bine zis, pe ceea ce a mai rămas din fânar, au strălucit 2 lumini. De ce ai urcat acolo? I-a strigat oaspetele. Hai, coboară! I-a ordonat. Pisica a țipat și mai tare și nu s-a mișcat din loc. Elena l-a chemat, dar era inutil. Ce idiot! Coborâ! Se înfuria bărbatul. Ce zi? Ai decis să mă omori astăzi? Hai, vino aici! L-a chemat pe roșcat. Dar niciun fel de rugăminte nu a putut să-l facă pe animal să coboare. Bărbatul și femeia nu știau ce să facă. Vadim, mi se pare că s-a blocat, a presupus Elena. Trebuie să-l coborâm. Nu va cobor singur. Asta mai lipsea. Obosit, bărbatul s-a așezat. Pe un bârnaș, MCHS nu va veni aici. Și ce le vom spune? Coborâți pisica. A râs isteric. Aici era undeva o scară veche. Voi încerca să ajung la acele grinzi, iar apoi să mă cațăr pe acoperiș. Femeia s-a agitat. Nu, s-a ridicat Vadim. O voi face eu. A mers după Elena. Naiba! E ruptă! A strigat el. Pisica țipa nebunește. Vocea ei se auzea în tot satul. Așteaptă! A strigat bărbatul. Nu trebuia să urci acolo. Ce? Nu aveai șoareci aici. A pus scara. A urca pe ea era foarte periculos, dar a riscat. După câteva secunde, o grindă putrezită s-a rupt și el a căzut. Ai! A gemut Vadim. Doamne, nu mai lipsea decât să-mi pierd viața din cauza pisicii. Elena a alergat la el. Se părea că totul era în regulă. Doar că tricoul lui scump avea o gaură imensă. O bucată a târnat de resturile grinzii. Hei, tu! A fluturat bărbatul cu pumnii către pisică. Îmi datorez. Apropo, este o piesă de marcă. Dar roșcat nu-i păsa, iar piciorul lui era blocat și nu putea să-l scoată și țipa în toate satele. Cum ajungem la el? S-a uitat Vadim în jur și a pus din nou scara veche. Poate, pentru siguranță, am putea aduce bârne? Acolo, în spatele casei, sunt neîmpădurite, a propus Elena. Era aproape 11, a suspinat oaspetele. Astăzi cu siguranță nu voi pleca de aici. S-a apucat de cap și s-a dus după gospodină. La Vadim a sunat din nou telefonul. A înjurat, dar a răspuns la apel. Pe ecran a apărut o blondă cu forme. Bea un somnifer și dormi, a strigat bărbatul la ea. Cum m-ai enervat astăzi? Cu cine ești? Și, în general, unde ești? Cerea i-a răspuns. Ce e cu femeia aia? Vrei să-ți spun ce fac? Vadim și-a adus fața aproape de telefon,
încât soția lui a tresărit. Salvezi pisica! Ce? A țipat blonda. Ești complet idiot? Ai putea să-ți găsești o altă scuză. Ce? Te culci cu ea. Cu cine? A strigat Vadim mai tare decât pisica. Lina! Nu mă enerva. Mie și așa rău. Și a închis. Doamne! Ce proastă! Dumnezeule! De ce nu m-ai oprit înainte de oficiul stării civile? În cele din urmă, au găsit bârnele potrivite. Elena a luat de o parte, Vadim de cealaltă, și după o oră au obținut o construcție stabilă. Ei bine, iată și miezul nopții, a șoptit bărbatul, naiba cu pisica asta. Imediat ce te scot, te omor, a înjurat el. Bărbatul a trecut cu atenție peste primul obstacol, încet, dar a ajuns la celelalte grinzi. Vadim, aruncă-l pe fân, nu-i se va întâmpla nimic. I-a strigat Elena. Vino aici, nenorocitule. A șoptit furios bărbatul. Dă-mi voie să te scot. Uite ce-ți fac. Miau. S-a bucurat pisica. A tras cu toată puterea piciorul. Vadim a ajuns la el cu mâna, a prins pisica, dar piciorul ei din spate a rămas într-adevăr blocat în crăpătură. Aproape 10 minute a transpirat bărbatul. În cele din urmă, prizonierul a fost eliberat. Vadim a prins pisica și a aruncat-o pe fân. Pisica a sărit de câteva ori, ca pe un trambulină, și a coborât liniștită. De ce ai urcat acolo? A luat-o în brațe Elena. Ce idiot! Dar dacă nu te-am fi salvat? Vadim a coborât cu greu, s-a apropiat de femeie, a prins animalul. Pisica a țipat plângând. Nu te uita la mine, a ordonat bărbatul. Ce naiba ai căutat acolo? Răspunde! Pisica și-a plecat urechile. Cine îmi va compensa daunele morale? Apropo, am riscat viața pentru tine. Miau! A țipat plângând roșcat. Vadim a râs și a strâns pisica la piept. Nu, dar poți să te lingi. Vadim, e deja 2, i-a spus Elena. Poate ar trebui să rămâi aici peste noapte? Se îngrijora. Dar nu era altă opțiune. Dacă ai ști cât de mult urăsc să dorm în mașină. A suspinat el. Hai să dormim pe fân. Am dormit aici noaptea trecută. Nu-ți fie frică, nimeni nu te va mușca. Știi cât de bine e aici, te asigur. Nu ai mai dormit așa de mult timp, a insistat gospodina. Ei bine, nu știu, a simțit el o mare gaură în tricoul său. Elena a adus o plapumă veche. Au așezat bârnele pe fân și au urcat sus. Ești deja aici? L-a văzut Vadim sub cerul înstelat pe pisică. Aceasta, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, își lingea laba. Ei bine, trebuie să fie. S-a întins bărbatul pe plapumă. Atâția ani alerg după fericire, iar ea este aici. Știți, vă sunt recunoscător pentru asta. Da, aici este frumos, parcă stai pe marginea lumii, a răspuns Elena. S-a întins de cealaltă parte. Între ei s-a așezat pisica. S-a ghemuit și a adormit. Auzi? El sforăie. A râs Vadim. Hei! L-a împins el cu mâna pe animal. Ai puțin bun simț. Ce e cu tine acum? Nu ne lași să dormim. Pisica a deschis ochii somnoroși. A miau și a adormit din nou. Era foarte speriată, așa că trebuia urgent să-și recupereze forțele. Vadim a deschis cu greu ochii. Pe partea stângă s-a așezat pisica. A scos telefonul. Era începutul orei 8. Naiba! A înjurat el, pentru că avea o întâlnire importantă programată pentru astăzi. Elena! A spus tare oaspetele. Femeia s-a trezit imediat. O durea groaznic capul. Ieri s-a stresat foarte mult din cauza pisicii. Elena, te pot duce, dar trebuie să plec deja. Scuză-mă, nu pot să te aștept mult, a vorbit repede, ajutând-o pe femeie să coboare. Nu e nevoie, mă descurc singură, a răspuns ea, pentru că în jur era un haos. Elena a decis să facă puțin ordine mai întâi. Pisica era deja acolo, cerându-și micul dejun legal, alergând printre picioarele oamenilor. Și ce facem cu el? S-a gândit Vadim. Capul îi fierbea. Ah, naiba cu tine! S-a uitat el la pisică. Ia-ți lucrurile și repede în mașină. A ordonat oaspetele.
Elena a râs. A luat roșcat și împreună cu Vadim au ieșit afară. Și doar încearcă să-mi faci vreo neplăcere, murmura el. Te voi arunca imediat afară. Ai înțeles? Miau, a răspuns pisica. Ei bine, și bine. Sper că știi să-ți ții cuvântul. Bărbatul a pornit mașina. A claxonat de câteva ori și a pornit spre oraș, iar Elena s-a întors din nou în curte. Ce a fost asta? A întrebat ea pe cineva. Doamne, cui îi vei povesti, nu te vor crede. Noaptea trecută am salvat o pisică. Elena a crezut că aventurile ei s-au terminat. L-a sunat pe soț. I-a spus că se va întoarce după amiaza. A făcut totul în ordine. De fapt, o durea inima să se despartă de casa bunicului. S-a uitat în jur, s-a umplut de lacrimi. Ei bine, rămâi cu Dumnezeu, a șoptit ea și s-a îndreptat spre stație. Nu vreau să plec de aici. Iată-i, părinții mei. Elena a simțit o tristețe în suflet. Nu voia să se întoarcă acasă, s-a cutremurat. A intrat în apartament și, pentru a scăpa de gândul dureros, a început imediat să se pregătească. Seara târziu, soțul s-a întors de la muncă. Elena se obișnuise deja cu programul lui. Se poate spune că managerul avea un program de lucru neregulat. Salut! S-a apropiat de Alexandru. Mâine Vadim va suna și ne vom înțelege pentru o întâlnire. Foarte bine, Elena. Vreau să investesc acești bani într-o afacere, a spus soțul pe neașteptate. Ce fel de afacere? S-a alarmat ea. Alexandru, voiam să-i dăm totul lui Costa. Din afacerea mea va primi mult mai mult, a zâmbit Alexandru. Elena, am o oportunitate bună de a câștiga. Cred că imediat după asta îi vom da o parte lui Costi, iar cu restul îți vom cumpăra o mașină. Știi, ne va ajunge chiar și pentru o vacanță la mare. Ei bine, bine. Nu o interesa prea mult propunerea soțului. Alexandru, nu este periculos? Nu. Și ce? Crezi că m-aș implica în ceva ce ne-ar crea probleme? O asigura Alexandru. Elena, fără chef, s-a dus în camera ei. După ce Constantin s-a mutat, ea petrecea adesea acolo. Soțul se întorcea târziu și, ca să nu o trezească, i-a propus Elenei să doarmă separat. Sper că Vadim nu a aruncat pisica pe drum. Și-a amintit de noul ei cunoscut. I-am spus că va locui aici, striga soțul. Lina, nu trece limita. Scuză-mă, dar trebuie să-ți reamintesc asta. Așa. S-a făcut neagră de supărare, dar atunci alege, eu sau el. Și a arătat cu degetul spre pisică. De unde ai luat acest monstru? L-ai găsit pe gunoi? Bine, te-ai provocat singură. Vadim a coborât de la etajul 2 și a deschis ușa. Poți pleca. Pisica va rămâne în casa mea. Aceasta este ultima mea vorbă. Soția a început să plângă. Cum poți? Ești complet idiot. Vadim? Ești gata să mă schimbi pe această pisică mizerabilă? Da, exact așa. Lina m-a enervat atât de mult încât sunt gata să trăiesc chiar și cu această pisică, doar să nu te mai văd. S-a întors și a plecat în bucătărie. Soția s-a aruncat asupra lui din spate. Ai fost noaptea asta cu amanta. Ea ți-a rupt tricoul. Lina a văzut gaura imensă de pe spatele soțului. Tu, știi cine? Ți-am spus. Am salvat această pisică nenorocită. Lasă-mă în pace. A împins-o el pe soție. Vadim era furios. Nu avea prea mult timp până la întâlnire. A intrat în bucătărie. Acolo era servitoarea. Cineva, pune-le în ordine. A aruncat el o grămadă de bani pe masă. Du-le la baie, du-le la veterinar, cumpără-i mâncare. Acum va fi stăpân în casa noastră, cât timp eu sunt la muncă. Vadim, a deschis gura de uimire bucătarul, tu nu iubești animalele. Ei bine, așa am crezut și eu. Dar după soția mea sunt gata să trăiesc cu el, doar să nu mai fiu cu ea. A râs isteric și a plecat la el. De Angelina suferea nu doar el, ci și întreaga casă. Servitorii o urau pur și simplu. O isterică ca ea era greu de găsit. Vadim s-a prăbușit pe pat, înțelegând că ceea ce se întâmplă acum era vina lui, dar cu fiecare zi viața lui cu Angelina devenea tot mai insuportabilă. Cu mulți ani în urmă, mai exact la 18 ani, Vadim s-a căsătorit prima dată. Tatăl său, până atunci, se descurcase puțin,
așa că băiatul nu a început de la zero. La 22 de ani, a întâlnit-o pe Marina și s-a îndrăgostit imediat de ea. Deși părinții băiatului i-au cerut să termine mai întâi institutul, fiul s-a dovedit a fi prea încăpățânat. Și acum era soț. Fericirea lui Vadim nu avea limite, părinții i-au dăruit tinerilor un apartament, așa că nu aveau nevoie de nimic. În anul 3, Marina a rămas însărcinată și a abandonat institutul, iar asta l-a determinat pe Vadim să muncească și mai mult pentru binele familiei sale. Prima lui copilă a fost o fetiță. Tânărul a extins afacerea tatălui său și a ajuns la un nou nivel. Nu a dorit niciodată să devină magnat sau să se implice în politică. Lui Vadim îi era suficient să ajungă la plafonul antreprenoriatului mic. După 5 ani de căsătorie, a avut un fiu. Vadim era mândru. Acum avea un moștenitor. Și părea că totul este bine, dar tânărul a început să observe că viața de familie nu mergea deloc bine. Marina nu se interesa deloc de soț, nu făcea nimic prin casă, până atunci se mutaseră într-o casă mare și aveau servitori. Acum Vadim putea spune cu încredere că banii sunt un examen perfid. Numai cei puternici pot să nu cadă sub influența lor. Și așa, Marina, de la o fată obișnuită, s-a transformat într-o doamnă de societate. În ceea ce privește copii, Vadim nu putea spune nimic, soția petrecea tot timpul cu ei. Au fost, desigur, și bune, dar după 15 ani de viață de căsătorie, bărbatul a greșit. A început o relație cu prima sa amantă. La acel moment, Vadim deja înțelegea că nici el, nici soția sa nu se mai iubesc. Dar banii au făcut totul. Marina nu voia să plece de lângă el. Și Vadim se simțea confortabil cu ea. Până la urmă, ea era mama copiilor săi. După 6 luni, conștiința lui nu a mai suportat și a mărturisit totul soției. Vadim, nu sunt împotrivă să trăiești viața ta, l-a șocat soția. Suntem oameni maturi. Trebuie să înțelegem totul. Deci ești de acord să suporți amantele mele? Nu putea să-și creadă urechilor. Da, a răspuns calm soția. Și ce vrei? Să fac un scandal grandios? Asta nu se va întâmpla niciodată. Doar nu te mai arăta în public cu blondele tale. Această discuție l-a afectat profund pe bărbat. Îi era dureros și jenant. De ce? Răspunsul Marinei lăsa clar să se înțeleagă că ea nu l-a iubit niciodată. Poate că a fost superficial îndrăgostită de el, sperând la perspective bune. Această joacă a continuat încă 2 ani, iar Vadim, în cele din urmă, nu a mai suportat. I-a spus soției că cere divorțul. La acel moment, copiii crescuseră, erau adulți, așa că și-a îndeplinit obligațiile față de familie. Marina s-a împotrivit la început, dar nu făcea crize de isterie pentru că el avea pe altcineva, ci pentru că nu voia să o părăsească. Marina, totul mă disgustă. Te-am înșelat. Se enerva soțul. De ce te umilești? Cum voi trăi? Se îngrijora ea pentru soarta ei. Eu nu am lucrat niciodată. Unde mă voi duce? Vadim nu a mai întârziat. La divorț, i-a dat Marinei o parte bună și un apartament cu 3 camere. Aveau o înțelegere că el va plăti pentru educația copiilor. Nu se poate spune că aceștia se simțeau foarte atașați de tată, dar, în caz de nevoie, îl sunau, în principal, pentru a-i cere bani. Fiul era mai rezonabil, cu el se putea comunica, dar fiica era prea arogantă și prea asemănătoare cu mama ei. Fie din răzbunare față de soție, fie din răzbunare față de sine. Cu 1 an și jumătate în urmă, Vadim s-a căsătorit cu amanta sa. Marina îl enervase deja. Îi suna fostului soț, se plângea că vrea să se întoarcă la el, nu a mers la muncă și suferea teribil din cauza lipsei de susținere. De ce ai nevoie de mine? Se enerva el. Eu urăsc oamenii care se comportă așa. Ei cer doar să faci ceva pentru ei. Și de multe ori Vadim o întreba pe Marina ce va face ea pentru el. Ei bine, ți-am născut copii, răspundea ea. Dar faptul că a făcut asta și pentru sine nu a fost niciodată menționat. În general, după nunta cu Angelina, Marina a renunțat în sfârșit la el. Dar, cum a înțeles mai târziu Vadim, aceasta nu a fost cea mai bună soluție. Și astfel, soția lui a devenit o blondă proastă. Dar, pe lângă lipsa de inteligență, ea a adus în viața lui și scandaluri și isterii constante. Mă voi divorța, și-a spus Vadim. De îndată ce voi începe construcția atelierului, o voi da afară din casa mea. Vadim s-a pregătit pentru întâlnire.
A plecat la muncă, apoi trebuia să discute ceva în legătură cu terenul Elenei. Unde te duci? L-a întâmpinat soția la etajul întâi. Vorbesc cu tine. La amantă. A râs el și, cu un aer important, a ieșit afară. Cum poți fi atât de proastă? Murmura el pentru sine. Să spunem câteva cuvinte despre Angelina. Fata era lipicioasă. În sfârșit, reușise să se lipească de un om înstărit. Lina a făcut totul pentru a-l face pe Vadim să se căsătorească cu ea. Nu se deosebea cu nimic de surorile ei, era puțin inteligentă, nu a învățat nicăieri și aproape nu a muncit. Și, desigur, pentru ea, păstrarea familiei cu Vadim era o chestiune de viață și de moarte. Primul an de căsnicie a decurs fără probleme. Dar apoi lui Vadim i-a sărit în cap să se ocupe doar de sex cu ea, iar pentru discuții serioase fata nu era capabilă. Dar Angelina a simțit imediat că își pierde controlul asupra lui. În ultimele 2 luni, nu s-a dat jos de pe Vadim, în sensul propriu al cuvântului, l-a torturat și l-a înnebunit. De multe ori a discutat cu ea, apoi a avertizat-o, chiar a amenințat că se va divorța de ea. Dar mintea Linei era impermeabilă, astfel de lucruri nu ajungeau la ea, nu avea astfel de conexiuni neuronale. O singură circumvoluțiune îi îngreuna foarte mult activitatea cerebrală. Vadim s-a cufundat complet în treburile sale și a uitat instantaneu de Bolina. Adevărul este că, pe parcursul zilei, ea a încercat să-l sune, dar el a avut grijă să-i blocheze numărul. A revenit foarte târziu acasă în acea zi, dorea să doarmă, s-a înțeles cu Elena să se întâlnească a doua zi la 11. Vadim, ca de obicei, era ocupat, așa că au completat rapid documentele și a trebuit să fugă din nou. Elena, îmi pare rău, sunt extrem de ocupat, a coborât privirea, te voi invita la o cafea. Probabil că te va interesa să știi ce se întâmplă pe terenul tău. Vadim, vreau să te întreb. Femeia s-a făcut roșie. Ce ai făcut cu pisica? Ei bine, cu cea pe care am salvat-o. Naiba, am uitat complet de ea. S-a scărpinat el în cap. Acum locuiește la mine acasă. Doar că nu am văzut-o aproape 2 zile. Trebuia să o ducă la veterinar. Ar trebui să sun, să aflu cum e. Mă bucur că ai luat-o la tine, a zâmbit Elena. Sunt sigură că o vei iubi. Ei bine, să sperăm, a râs bărbatul. Bine, mă grăbesc. Pe drum a aruncat el. Vadim a ieșit din cafenea. Avea o întâlnire programată în legătură cu proiectul atelierului. Dorea să înceapă construcția până în toamnă, așa că nu-și putea permite să piardă timp. Era aproape 7 când Vadim a ajuns acasă, s-a îndreptat spre camera lui și s-a oprit imediat, văzând pe cineva în hol. Ce naiba! S-a întors stăpânul. Ce-i cu tine? Ți-ai făcut permanentă. A râs el. Pisica nu era doar spălată și aranjată, blana ei ondulată cădea în bucle. Pe gâtul lui roșu era un zgardă cu un pandantiv foarte simpatic. Hei! L-a mângâiat Vadim pe cap. Ce bine că ai venit! Credeam că doar blondele adoră să meargă la frizer. A, ești tu? A coborât repede soția. Spune-i mulțumesc că nu am aruncat acest monstru. Se plimbă pe aici, scuturându-și blana. Interesant, ți-au dat un nume? Nu-i dădea atenție Elenei. Da, a strigat ea chiar deasupra urechii lui. La fel de prost ca și ei. Monstrul acesta se numește Samuel. Vadim a râs. Ce nume ciudat! Totul. S-a uitat atent la soție. Ei bine, să fie Samuel. Poate că acum în casa noastră se vor cheltui mai puțini bani. Nu mă dezamăgi. Amintește-ți de strămoșii tăi. I-a ordonat el pisicii, care se freca de piciorul lui. Ne lipsește foarte mult pragmatismul evreiesc. Nu-i așa, Angelina? Uf, s-a strâmbat ea. Nu pot să-i lași un nume atât de stupid. Credeam că ești deștept. Nu, Angelina, sunt un prost complet. Și știi de ce? A ridicat din numeri. Pentru că m-am căsătorit cu tine. Și s-a îndreptat spre camera lui sub țipetele ei. Samuel, cu un mers important, l-a urmat. Pisica a intrat fără invitație în camera lui. I-a trebuit câteva minute să se uite în jur, dar nu mai ronțăi. L-a avertizat stăpânul, când pisica a sărit pe patul lui. Nu pot adormi când e zgomot. Sper că până în noiembrie mă voi divorța de ea. A început să planifice Vadim.
Prezența ei în casa mea devine deja periculoasă pentru viața mea. Am îngâiat pisica, iar aceasta a început să ronțăie. Vadim a zâmbit. Nu a vrut niciodată să aibă câine sau pisică, nici măcar nu a visat vreodată la un papagal, dar acest vagabond i-a plăcut cumva. Da, și-a amintit cum a căzut de pe scară. Te-am salvat atât de mult timp și acum trăiești cu mine o viață, o chestie atât de imprevizibilă. Sper că îmi vei aduce noroc. Așa au adormit împreună. Samuel a făcut tot posibilul să nu sfărăie tare, dar din când în când stăpânul său se trezea și îi cerea să reducă volumul. Dimineața a început cu un scandal. Angelina, în halatul ei de noapte, s-a îndreptat spre soț, care se trezise deja. Trebuia să rezolve 1000 de probleme. Pur și simplu nu avea timp. Iubitule, a deschis soția ușa lui și a băgat o picioră dezgolită. Eu sunt la tine. Ei bine, nu pot spune că ești la momentul potrivit. A apucat Vadim de geantă. Draga mea, ne vedem seara. Unde te duci? S-a enervat Lina. Nu m-ai atins de mai bine de 2 luni. Ai pe cineva? Da, pisica. Dorm cu ea. Și mi-e suficient. A fost înaintea ei cu ceea ce voia să spună. Sper că acum ne vei lăsa în pace. Proastă! A bătut din picioare atât de tare încât tencuiala îi cădea de pe față. Cum te urăsc! Și, cu toate acestea, ura Angelinei nu afecta deloc cât de mult cheltuia Vadim. Adevărul este că, în ultima vreme, el a început să o limiteze, iar asta a convins-o și mai mult pe soție că el și-a găsit o amantă. Căci cândva, ea l-a luat de la Marina. Du-te! A strigat fata la Samuel. Acesta și-a plecat urechile și a sărit ca o săgeată la primul etaj, acolo, în bucătărie. Acolo era cel mai sigur loc până la întoarcerea stăpânului. Ce faci? S-a mirat bucătarul, uitându-se la pisică. S-a trezit mămica, nu-i așa? A ieșit și a văzut-o pe Angelina în halatul de noapte. Oh, Doamne! De ce nu e goală? A devenit complet obraznică. Se plimbă pe aici, scuturându-și coapsele. A înjurat bărbatul. Adu-mi cafea, a ordonat stăpâna, și mai repede. A bătut din picior. Nu, ai auzit? S-a adresat bucătarul lui Samuel. Eu sunt bucătar, nu chelner, îți spun așa. A așezat pisica pe masă și a început să vorbească cu ea. Dacă ne unim forțele, putem să o dăm ușor afară de aici. Ce zici? Ești de acord? Pisica a dat din cap. De asemenea, nu-i plăcea această vrăjitoare. În plus, și ceilalți membri ai familiei o urau. Vadim e un tip bun. A început să-i povestească bucătarul pisicii despre stăpân. Marina era și ea o scorpie, dar măcar avea câteva momente de rațiune. Dar la această găină în cap era complet gol. Pe tine te pun pe umerii mei mari. Ai grijă, nu ne dezamăgi. Tu, cel mai important, șoptește-i stăpânului că, vezi tu, ea nu-i se potrivește. Proastă și atât. Iar eu te voi răsplăti cum trebuie. Îți voi pregăti tot ce-ți dorești. Timpul a trecut, iar Angelina a început să observe că se află parcă într-o barcă cu găuri. Vadim a încetat complet să-i acorde atenție. Apoi, această pisică, nenorocita. Cu apariția ei în casa lor, totul a început să se destrame. Fata deja plănuia să scape de musafirul neinvitat noaptea. Dar peste tot erau camere. În plus, Vadim nu-i dădea acest monstru din mână. Elena stătea la fereastră, afară ningea, și a decis că ar trebui să se încălzească, iar în sufletul ei era o tristețe. La început, voia să știe ce s-a întâmplat cu casa bunicului, dar Vadim nu i-a sunat, iar ea i s-a părut că ar fi foarte nepoliticos să se impună, cine știe ce ar putea să creadă. Vreau vară, a șoptit ea, această februarie nesfârșită m-a epuizat deja. O lacrimă a început să curgă. Elena nu voia deloc să abordeze aceste întrebări dureroase, dar, cu cât trecea timpul, cu atât mai rău, a șoptit ea. El nu mă iubește deloc. Alexandru a luat toți banii din vânzarea casei pentru afacerea lui. La început, soțul a promis că profitul va veni după anul nou. Alexandru, ce mai e? L-a întrebat odată soția. Poți lua dobânzile. Elena, înțelegi, a scăzut privirea. Nu a mers nimic. M-au trădat. Ce? Ai pierdut tot. Vocea ei a tremurat. Alexandru, dar noi voiam să dăm acești bani fiului nostru. Voi lucra totul,
a asigurat-o soțul. Nu-i spune lui Costi nimic. Și problema nu era banii. Elena simțea clar că Alexandru nu era deloc interesat de ea. Ieri a riscat pentru prima dată să vorbească despre asta. Alexandru, înțeleg totul, a început soția. Suntem împreună de mulți ani. Eu. A tăcut. Sunt pregătită pentru divorț. Ce vrei să spui? S-a făcut palid soțul. Elena, ai pe cineva? Nu, a răspuns imediat soția. Pur și simplu văd că nu-i sunt deloc interesantă. Dormim în camere separate. Elena, eu muncesc ca un sclav pentru noi și pentru fiul nostru, a îmbrățișat-o el. Te iubesc, Elena, nu pot fără tine. La început, a simțit o ușurare, dar astăzi tristețea a căzut din nou peste ea, ca o minciună. A șoptit ea și a terminat cafeaua. Nu vreau nimic. A îmbrăcat paltonul, a luat geanta, a plătit pentru comandă și s-a îndreptat spre ușă. Elena a ridicat brusc privirea și l-a văzut pe Vadim, vechiul ei cunoscut. A bătut în fereastră, dar el nu a auzit-o. Naiba! A început să-și adune lucrurile. Când Vadim a ieșit din cafenea, Elena ajunsese deja la stație. Bărbatul a văzut cum a intrat în autobuz și a plecat spre centrul orașului. Am ratat-o, a suspinat el. Cum am putut să-i șterg numărul? Vadim dorea foarte mult să se întâlnească cu Elena. Nu doar că visa să-i mulțumească, dar voia să-i povestească despre ce se întâmplă în sat. Pur și simplu, din întâmplare, la începutul lunii septembrie, a șters numărul ei. Desigur, în contractul de vânzare-cumpărare era adresa ei, dar bărbatul nu voia să-i creeze probleme. Nu se știe cum ar reacționa soțul ei la un oaspete neinvitat. Acum, bărbatul avea mai mult timp liber. S-a divorțat de Angelina pe 30 decembrie și acum se bucura pur și simplu de viața sa liberă. Îți dai seama, am văzut-o. A intrat în camera sa și a început să se dezbrace. Samuel, îți amintești de ea? Ai locuit la ea când te-am văzut prima dată. Pisica a făcut un gest că își amintește ceva. Stăpânul l-a mângâiat. Fericirea lui nu avea margini. Dacă aș fi știut cât de bine e să trăiești cu o pisică, l-a luat pe animal în brațe, nu m-aș fi căsătorit niciodată. Și în desenele animate despre Stocvașina s-a vorbit despre asta. Dar eu am fost atât de prost de mic. Apropo, ea nu s-a schimbat deloc. Cred că ai recunoaște-o data viitoare când o voi întâlni. O voi invita la noi acasă. Samuel a dat din cap ca semn de acord. De fapt, îi era foame și spera că stăpânul va avea bunul simț să-i deschidă ușa. Bucătarul îi promisese pisicii astăzi pește delicios. Ascultă, mi-e foame. După cafea cu prăjitură, apetitul meu a crescut și mai mult. Tu cum ești? S-a uitat la pisică. Samuel era întotdeauna de acord. Bucătăria era locul lui preferat. Ce să mai? După viața de vagabond, pisica a crezut că a ajuns în rai. Ce mânca înainte? Șoareci de țară, iar acum stăpânul nu se zgârcește la delicatese. Amândoi au intrat în bucătărie. Servitorii deja plecaseră. Samuel a găsit imediat în bolul său deliciul promis. Vadim a râs. Pisica îi se părea extrem de amuzantă. Cum am trăit înainte fără tine? S-a scărpinat el în cap. Deși aveam un animal și-l chema Angelina. Uf! Mai bine să nu mă amintesc de ea. Slavă Domnului că ne-a lăsat în pace. Negocierile pentru Lina au fost fără succes. A trebuit să-și învârte buzele. A luat din casa lui Vadim doar lucrurile ei. Chiar și cardurile ei erau goale. Vadim a deschis laptopul. A început să lucreze. Pisica s-a așezat lângă el pe scaun. Puteau să-și facă treburile în orice loc. Ei bine, e timpul să dormim. S-a întins stăpânul și s-a uitat la ceas. Era începutul orei 1. Din nou s-au lăsat duș. Samuel, ai uitat din nou să mă oprești la timp. Ne-am înțeles că doar până la 11. Elena a intrat în apartament. Voia să strige. Soțul ei nu venise încă. S-a așezat în fotoliu, fără să se dezbrace. Nu simt deloc iubirea lui, a plâns ea. Nu știu de ce, dar mi se pare că mă înșală. Era greu pentru Elena în suflet. Nu voia nimic. Își ascundea de ea însă și că atunci își dorea foarte mult să oprească totul. Și-ar fi fost de acord cu divorțul, dar Alexandru o ținea. Îl iubea oare?
Această întrebare era foarte complicată pentru femeie. Ar fi spus așa: în tinerețe a avut o îndrăgosteală. Elena chiar s-a străduit să devină o soție și o mamă bună. Dar a venit un moment, nici măcar nu l-a realizat, când a ajuns la un alt nivel. Și aici își dorea mai multe interese comune, să petreacă timp împreună cu Alexandru. Avea nevoie de un prieten, de acele seri calde, de întâlniri confortabile după muncă. Dar nimic din toate acestea nu se întâmpla. Și mulți ani, Elena s-a adaptat la faptul că Alexandru părea că trăiește o viață proprie. Munca lui a devenit o piatră de încercare pentru familia lor. Elena putea spune cu toată certitudinea că ar fi ales o viață mai puțin înstărită, dar doar ca să petreacă mai mult timp cu soțul ei. Se străduia din răsputeri, întreprindea tot felul de pași, dar Alexandru nu reacționa deloc la ei. Și într-o zi, Elena s-a trezit cu gândul că nu o leagă nimic de soțul ei. Îi era foarte dureros. Voia ca iubirea să dureze până la sfârșitul vieții. Dar cum? Alexandru nu dorea să facă niciun efort pentru a avansa în relație. Elena simțea chiar că a cărat pe umerii ei soțul de mulți ani. Dar nu poți iubi pentru doi. A experimentat ea o adevărată adevăr. Are vreun sens în toate acestea? Era înfricoșător de nebunesc. Elena nu știa inițial ce să facă, dar apoi a venit răspunsul. Trebuie să ne uităm la cauzele externe. Dacă o persoană are potențial, atunci se poate continua drumul cu ea, dar dacă o persoană este închisă pentru orice schimbare, atunci nu contează cât de mult te lovești cu capul de perete, relațiile nu se vor îmbunătăți. Elena a început să observe. Voia să înțeleagă ce se află în interiorul soțului ei. A trecut mult timp și astăzi, în cafenea, a simțit că Alexandru nu avea potențial. Într-o stare atât de deprimată, a întâlnit-o pe Elena pe Mart, nu-i plăcea deloc să sărbătorească vreo zi a femeii. Trebuie să mergem împreună la petrecerea de companie, i-a spus odată soțul. Te rog. Pentru mine este o chestiune de reputație. Ei bine, bine, a suspinat ea. Alexandru, doar că nu vreau să rămân acolo mult timp. O jumătate de oră, apoi mă voi întoarce acasă, iar tu poți rămâne până la sfârșit. Iubita mea, a spus soțul dintr-o dată, și asta este pentru tine, ca să nu te îndoiești de atitudinea mea. Ce este? Un set de tigăi. A zâmbit Elena și l-a îmbrățișat pe soț. Mulțumesc. Am visat atât de mult la ele. Ei bine, viața se îmbunătățește. L-a sărutat el. De ceva, Elena a simțit un frig care venea de la buzele lui. Se străduia să fie veselă, dar nu reușea. Alexandru părea că nu observa deloc. Era într-o stare de visare. Și iată petrecerea. Elena s-a urcat în taxi. Soțul ei a plecat deja la restaurant după muncă. O strângea inima. Avea senzația că ceva trebuie să se întâmple. Elena a intrat în restaurant. A fost condusă în sala care fusese închiriată doar pentru compania soțului ei. Femeia știa că întârzie. Când l-a sunat pe soț din taxi, i-a spus că va ajunge în jumătate de oră, dar a ajuns puțin mai devreme. Și a observat imediat că Alexandru stătea lângă o tânără frumoasă. Inima i-a sărit. Lumina era difuză, așa că nu o putea vedea. Soția a văzut cum Alexandru a luat-o pe străină de mână și s-a ridicat. Elena a observat un fel de ecran și s-a ascuns în spatele lui. După petrecere, mergem direct la hotel? A întrebat fata pe Alexandru. Mi-a fost atât de dor. A început să se răsfețe. Soția mea va veni în curând. Te rog, așează-te în alt loc, a implorat amantul. Nu vreau să bănuiască nimic. Dar de ce nu? A pus o întrebare ciudată fata. Până la urmă, suntem împreună de 2 ani. Pentru că tu ai un soț, iar eu am o soție. A răspuns el cu răutate. Totul. Așează-te lângă Oxana. Elena trebuie să ajungă în câteva minute. Ei bine. Bine. A răspuns nemulțumită. Nu te-ai uitat nici măcar la cerceii mei, iubitul meu. Mulțumesc. Am visat atât de mult la ei. Sunt aceia de 500.000 cu diamante adevărate? Ei bine. Da, ți-am spus deja. Pe ei au fost cheltuiți aproape toți banii din casa Elenei. Totul. Pleacă. Mă duc la toaletă. Ușor a împins-o pe amanta sa. Elena a ieșit. Soțul a plecat, iar ea a sărit pe stradă, alergând și alergând și alergând, până când a avut putere. După un timp, s-a trezit în parcul central, s-a prăbușit pe o bancă goală și a început să plângă.
A scos pălăria, i se părea că tot corpul ei va fierbe. Elena! A strigat cineva. Femeia s-a întors. Aproape de ea stăteau doi bărbați. A început să se uite la ei. Elena! Eu sunt Vadim. S-a apropiat de ea un vechi cunoscut. Doamne! Cât de mult te-am căutat! Ce s-a întâmplat cu tine? Se uita atent la ea. Vadim! Mă simt foarte rău. Și-a acoperit fața cu mâinile și a început să plângă. Te rog, ajută-mă. Hai să mergem. A ridicat-o și s-a despărțit de prieten. Aici, nu departe, este mașina mea. Elena nu a mai putut și a început să plângă. Vadim a ajutat-o să se așeze în mașină. A scos de undeva apă și șervețele. El m-a înșelat tot timpul, a șoptit ea. Vadim a luat toți banii pe care mi-i-ați dat pentru casă, i-a cheltuit pe amanta lui. Hai să mergem la noi, a zâmbit cunoscutul ei. Cred că îți va plăcea ce vei vedea acolo. Ce altceva ar fi putut să-i spună atunci? Că și el a umblat cândva de la soție. Că expresia până nu se săture are o oarecare adevăr? Sau că nu s-a căsătorit cu omul potrivit, așa cum a făcut și el? Elena în acel moment nu înțelegea ce făcea. Pur și simplu plângea tot timpul. Sunt doar pentru un minut. A ieșit din mașină Vadim și s-a întors repede cu un buchet superb. Mulțumesc, a șoptit ea printre lacrimi. Dar acum nu-mi vine să sărbătoresc. E atât de rău. Vom bea acum vin și-ți va fi mai bine, încerca să o liniștească Vadim. Elena a văzut că soțul ei o sună. Nu era în stare să vorbească cu el. A refuzat câteva apeluri de ale lui, iar apoi a scris un mesaj că nu va veni. Soțul a sunat-o de câteva ori, dar, neavând succes, a lăsat-o pe Elena în pace. Te rog. A deschis ușa Vadim când au intrat în curte. Nu mai avem pe nimeni, dar pot să-ți fac o cafea. În plus, avem astăzi în frigider o mulțime de bunătăți. Mulțumesc, dar nu mi-e foame, a șoptit oaspetele. Îmi pare rău că te-am implicat în problemele mele. Ei bine, cum se spune, și eu am trecut prin asta, a zâmbit bărbatul și a deschis ușa casei. Nu-ți poți imagina ce fericire am simțit când m-am despărțit de soția mea. Te-ai despărțit? S-a oprit Elena ca înfiptă. Vadim, îmi este jenă. S-a bâlbâit. Intră. Nu sunt singur, a răspuns el misterios. Ne va întâlni cineva acum. A aprins lumina în hol, a ajutat-o pe oaspete să se dezbrace și tot timpul se uita spre bucătărie. Samuel, unde ești? L-a chemat pe prieten. Dormi din nou? A strigat el puțin. Din bucătărie a ieșit o pisică somnoroasă. S-a așezat atât de bine după cina pe care i-a pregătit-o bucătarul. Asta e pisica aceea? S-a mirat Elena. Vadim, e acel motan roșcat pe care l-am salvat atunci? Da, a zâmbit el. Uitați-vă la el. A ridicat el prietenul plinuț. Da, s-a transformat dintr-un vagabond în adevărat gentleman. A râs Elena și i-a aranjat papionul de la gâtul pisicii. Doamne, ce blăniță moale! Pur și simplu incredibil! Aici are atât de multe bone, încât nu poate nici măcar să strănute, a mângâiat stăpânul lui Samuel. Pe mine nu mă răsfață nimeni așa cum o face cu el. E preferatul tuturor. Și înțeleg de ce. Elena s-a simțit mai bine. Ce pisicuță drăguță și dulce ești! Pisica, la început, nu înțelegea cine e această femeie, dar apoi și-a amintit că mirosul ei îi era familiar. Samuel s-a frecat cu capul de mâinile ei, a privit întrebător la Vadim, iar acesta l-a lăudat. Bucătarul nostru l-a numit Samuel, a râs bărbatul, dar el nu doarme cu el. Am încercat de multe ori să-l redenumesc în Amadeus, dar el categoric nu vrea să răspundă. În schimb, noaptea sforă atât de tare, încât abia mă pot stăpâni să nu-l dau afară din camera mea, tot timpul trebuie să-i amintesc că nu e singur în patul meu. Vadim a dus-o pe Elena în bucătărie, a scos repede mâncare din frigider, a deschis o sticlă de vin. Au băut puțin. Nu știu de ce mă doare mai mult, de faptul că am simțit totul, dar nu am avut curajul să-i spun totul, sau de faptul că nu doar m-a trădat, dar și-a furat de la fiul nostru, căci ne-am înțeles că banii din vânzarea casei îi vom da lui Costa. Ei bine, în privința banilor, îi poți recupera, a spus Vadim serios. Dacă e nevoie,
Îi voi spune unui polițist cunoscut că casa nu a fost achiziționată de voi în timpul vieții comune. E un cadou pentru tine, pentru mama ta. E o moștenire la care doar tu ai avut dreptul. Vei putea dovedi ușor asta. Cred că ar trebui să vorbești cu soțul tău, ca el să-ți returneze banii cu iubita lui. Cu siguranță voi face asta. Vadim, dar asta nu e doar nesimțire, e ticăloșie, a lăcrimat Elena. Da, ai dreptate, de aceea astfel de lucruri nu se iartă. El a fost de acord. Te voi susține. Nu te teme. Adevărul este de partea ta. Au stat așa aproape până dimineața. Au vorbit mult. Vadim i-a arătat Elenei proiectul său. Ea a văzut fotografiile a ceea ce a construit deja pe terenul ei. Așa, e aproape 3. S-a uitat Vadim la ceas. Elena, astăzi vei rămâne la mine. Din păcate, nu am fân, a râs el. Mâine e sâmbătă, ne vom odihni, iar apoi vei decide ce să faci. Și ea nu s-a opus. Chiar nu avea putere. Elena a intrat în camera pe care i-a arătat-o Vadim. Totul era așa cum în cel mai bun hotel. De îndată ce capul ei a atins perna, a adormit imediat. S-au trezit abia la prânz. Vadim a hrănit-o pe oaspete cu un mic dejun delicios. Femeia a refuzat să fie dusă de Vadim. Îți mulțumesc pentru tot. Am nevoie să fiu puțin singură. L-a strâns la piept pe Samuel. Ce pisicuță moale ești! Aș vrea să nu te las să pleci. Elena a ieșit din curtea luxoasă și s-a îndreptat spre începutul străzii. Totul în interiorul ei a început din nou să fiarbă. Soțul ei o sunase de vreo 50 de ori. În cele din urmă, a luat o gură mare de aer și i-a răspuns. Ești complet idiotă, striga Alexandru. Unde ai fost? De ce nu răspunzi? Rita s-a îmbolnăvit. Voi rămâne la ea. Voi veni luni după muncă. A mințit Elena despre faptul că prietena ei s-a îmbolnăvit. Ce? Nu puteai să-mi spui imediat? A urlat soțul. Elena, te comporți ciudat în ultima vreme. Poate că nu e vorba de Rita. Poate ai un bărbat? Nu am pe nimeni, a răspuns ea calm. Femeia a văzut clar cum soțul ei încerca să-și transfere vina asupra ei. Alexandru a închis, dar Elenei nu-i păsa. A rezervat o cameră la hotel pentru câteva zile, a cerut liber de la muncă pentru luni. Aproape 2 zile a stat doar întins în cameră. Și iată că dimineața s-a dus la muncă la soțul ei. Și a găsit rapid iubita lui. Pot să vă vorbesc? A cerut ea Irinei. Am nevoie de Alexandru manager. Te rog, du-mă la el. Fata s-a alarmat. Ea nu o văzuse niciodată pe Elena. Coadă de rând a privit-o pe oaspete de sus până jos și, cu un aer disprețuitor, s-a îndreptat spre biroul vecin. Așteaptă un minut. Te rog, a zâmbit Elena. Vreau să te întreb ceva. Soțul a ieșit și, într-o clipă, a palid. Irina se uita la el în totală confuzie. Ei bine, dragilor, cum se spune, ați fost prinși? A râs oaspetele. Aceste cercei i-ai cumpărat ei cu banii mei? A arătat cu mâna spre Irina. Așa că, vă dau o săptămână. Dacă nu-mi returnați banii, voi face o plângere la poliție. Nu a fost bugetul familiei. Nu i-am dat soției voie să deschidă gura soțului. A fost moștenirea mea personală, iar tu ai furat-o împreună cu iubita ta. Și să știți, dacă nu-mi returnați banii, cu voi vor vorbi oameni serioși. Am pe cineva care să mă protejeze. Nu și-a îndepărtat privirea de la Alexandru. Elena s-a întors și s-a îndreptat rapid spre ușă. Alexandru nu putea să scoată o vorbă. Seara, soțul a încercat să vorbească cu soția, dar totul a fost inutil. Astăzi am depus cererea de divorț. Jumătate din apartament îmi aparține și mie. Vom vinde toată mobila. Nu am de gând să te compătimesc. M-ai compătimit vreodată? A strigat ea la Alexandru. Elena, așteaptă. Nu ai înțeles totul greșit. A încercat să o facă să pară proastă când a aflat că i-a ascultat conversația lui cu iubita. I-am spus o săptămână și nici o zi mai mult. Ce vrei să faci cu ea? Fă și vom vinde apartamentul, sau plătește-mi partea mea având în vedere tot ce am cumpărat în tot acest timp. Elena a rămas neclintită. Oricât a încercat soțul să o influențeze, totul a fost inutil. Divorțul a fost foarte dureros. Dar Elena nu regreta nimic. Vadim o suna constant,
Ea a mai fost la el în vizită de câteva ori. Ei bine, ce vei face acum? A întrebat el. Dacă nu-ți ajung banii, îți voi împrumuta pentru apartament. Mulțumesc. Tu și Samuel ați făcut atât de multe pentru mine. A râs ea, privindu-le pe plinuț. Da, e timpul să-l punem la dietă, a suspinat stăpânul. Vasili cu siguranță îl va răsfăța, deși sezonul de vară se apropie, să alerge și să-l ajute pe grădinar. Elena se simțea la Vadim ca acasă. Inima era caldă și, în general, cu el putea vorbi despre orice. Elena a luat-o de mână. Hai să fim prieteni, a propus el pe neașteptate. Îmi place foarte mult să comunic cu tine. Așa au ajuns să se împrietenească, încât după 1 an și jumătate au făcut nunta. Samuel strălucea cu blana lui, ca un soare de aur. Toți oaspeții admirau pisica. Cum să nu-l inviți la nuntă pe cel mai bun prieten? În plus, această pisică i-a unit. Se poate spune că el a influențat destinul lor. Dacă nu i s-ar fi prins laba atunci, nimeni nu știe cum s-ar fi terminat povestea lor.